Salutare! Sunt Igor. În acest episod vom urmări următorul set și m-am gândit să le grupez pe gen. Și episod cu episod vom analiza ce gen de joc are prioritate în această generație. Să începem. Dacă data trecută am selectat 15 jocuri, vedeți pe masă le-am grupat. Azi am ales 10 și vom urmări și la sfârșitul episodului vom face o analiză. Am pregătit niște cartonașe cu logo-ul genului dat. Să începem. Primul joc. Data trecută am urmărit din Dark Pictures Anthology Man of Medan. Azi avem Little Hope. Un joc interactiv movie ce să spun. Primul episod este pe un vas cu un grup de prieteni, nimeresc în diferite acțiuni, aventuri, situații stresante. În acest episod, un alt grup cu un final neașteptat. Ce să spun, primul episod mi-a plăcut mai mult. Avem limba rusă. În Republica Moldova e destul de rar. Dacă primul episod îl mai întâlnești, pe a doilea mai rar. A doilea joc, Darksiders, un remaster. Am avut consolele din generația precedentă, Xbox, PS3, PC de acum. Mi-a plăcut foarte mult. Stil God of War, Action, remaster, cu toate DLC-urile. Un cover extraordinar, îmi place foarte mult. Artul. Avem un Racing de Sony, exclusiv de la Vita avem, PS Vita, PS3 în remaster, un Mega Collection, un cover foarte frumos, îmi place cum ce străluci. Un Racing cu viteză mare, tipic avioanelor de vânătoare. Stilistică, aș spune cyberpunk. Trecem la următorul. Little Big Planet 3. Platforming cu stilizare de materiale, lână, ață, sackboy, degeaba, așa și îl cheamă. Carton, Nito. Primele și acesta inclusiv avem și la PS3, exclusiv molecule, rupe. Un RPG
după un serial foarte bine cunoscut în Statele Unite, da, și la noi, de la Ubisoft, un RPG stilizat, 2D, foarte reușit joc, se merită jucat. Avem subtitrări în rusă, după cum țin minte. Multe discuții, cam dacă nu știi engleză, e greu de să urmărești și să citești, dar e un plus și așa. Următorul, Burnout Paradise, un remaster, un joc foarte reușit, un open world, avem și DLC-uri, motocicletele, totul într-un set, în remaster, cu 60 de cadre, cu texturi noi, detalizare mai bună, totul în Burnout. Următorul, Monster Hunter de la Capcom. Cât a fost exclusiv PSP, Nintendo, numai unde n-a fost, au pus un engine mai bun și l-a făcut pe consolele mari. Criticii l-au apreciat. Un joc, dacă primele părți erau mai pentru fani, hard, aici a făcut puțin mai simplu, mai pentru public larg. Luptăm cu arme cât un om înălțime, luptăm cu monștri mari cât un munte. Următorul, un fighting extraordinar, Samurai Showdown de la SNK, foarte apreciat, chiar și eu am jucat, mi-a plăcut foarte mult, stilistica japoneză, cu eroi japonezi, avem și luptători care au călcat pe tărâmuri japoneză, francezi, englezi și foarte bine se combină cu toată epoca dată. Lupte cu arme reci. Artul super. Recomand la toți. Un joc foarte rar, aș spune că nu toți îl preferă în așa stil de fighting, dar recomand, cât mai mulți vă procura. Sperăm la următoarea parte. Următorul, Styx. Asta sunt două părți, asta din serie, asta e a doua parte. Stealth, categoria B, dar își merită locul. Ar spune că tot e destul de rar acest joc de la Cyanide. Următorul și ultimul joc de azi, Hitman 2. Îl am pe primul, dar încep cu a doilea. Primul e în Steelbook, să am un episod aparte numai Steelbook-urilor. Mi-a plăcut foarte mult,
grafică, acțiune. Așa. Și să începem să le selectăm pe genuri. Deci am pregătit niște cartonașe care eu singur și desenez, descartă în întregime și avem am cu așa să vă prezint, mi-am pus pe genuri. Așa, Hitman e un action adventure și îl punem aici. Styx îl grupăm cu o aventură fără open world, fighting-uri. Îl selectez ca un japonez RPG. Îl punem la remaster. Avem selectat și pentru remasteruri. Classic RPG. Îl punem la Souls-like. Un platforming. Îl punem la platforming. Mai avem un racing. Și tot e remaster. Punem la remaster. Încă un remaster. Și un interactiv movie. Interactiv movie. Deci avem remaster. Punem la remaster. Fighting. JRPG. Așa un logo am făcut. Power RPG Classic. Punem aici. Platforming. Așa un sticker, cartonaș. Aero Combat. Avem de data trecută unul. Punem aici. Așa un logo Racing. Punem aici. Avem Open World-uri. Așa un cartonaș am făcut. Open World-uri. Interactiv Movie. Așa un logo. Și până când ultimul de azi, Action Adventure. Așa avem. Deci, pe primul loc până când Action Adventure. Pe viitor o să vedem cine o să ridice mai sus. Atât pe episodul de azi. Cele bune!